În partea asta de tutorial, cum am spus, o să vorbim despre Hero Assets și despre obiectele pe care noi o să le punem în scenă. Am downloadat deja două obiecte pe care eu le consider pentru mine Hero Assets. Ce înseamnă Hero Assets? Înseamnă obiectul principal din scenă, unde o să fie focusul camerei și ce o să vedem cel mai pronunțat în scenă. Pe lângă Hero Assets o să mai avem niște obiecte pe care le punem în jurul lor, cât să redăm scena să fie cât mai naturală. Eu mi-am luat libertatea de a alege deja două Hero Assets. Cum puteți să vă alegeți Hero Assets? De pe Sketchfab. Dacă mergem pe Sketchfab și căutăm absolut orice vrem noi, de exemplu statue pentru o statuie, bifăm downloaded și putem găsi un amalgam de obiecte pe care le putem downloada și le putem folosi ca un Hero Asset. Am luat deja statueta asta, i-am dat download și când am downloadat-o ca un GLB. GLB, gândiți-vă că este un obiect care conține deja și texturile aplicate pe el. I-am dat download, l-am pus într-un folder și acum o să merg în Arial, o să deschid Content Drawer-ul cu Control Space. În interiorul Content Drawer-ului o să fac încă un folder, apăsând pe New Folder și o să-l numesc Hero Assets. În Hero Assets o să-mi trag obiectele cu drag and drop. O să mă asigur că Use Pipeline Defaults este selectat. By default ar trebui să fie deja selectat. Eu o să mă asigur dând din nou click pe el și o să dau import. Așteptăm să-și dea import și o să avem folderele create cu asset-urile noastre. Pentru mine, în scena mea, această statuetă de înger o să fie obiectul meu principal, pe care vreau să-l pun în apă. O să dau click pe folder, Static Meshes și o să vedem că obiectul este separat în mai multe. Dacă obiectul este separat în mai multe bucăți, ce putem face este click pe primul, shift click pe ultimul și cu drag and drop îl aducem în scenă. Acum putem observa că statueta noastră a ajuns în scenă. Eu o să o rotesc și apăsând pe R, o să o și măresc un pic. O să dau mai în apă și aici depinde de gustul vostru și de cum vreți să arate. Puteți să puneți obiectul, dacă aveți un landscape diferit, cum am vorbit în tura trecută de vegetație, de deșert, de exemplu, puteți să alegeți total alte obiecte. Puteți să căutați pe Sketchfab Sphinxul, puteți să căutați piramide, puteți să căutați ce vreți voi pe Sketchfab și vedeți ce găsiți. Dacă nu găsiți, încă un loc este Control Space la Content Drawer și Fab. Pe Fab, în Quixel, cum am discutat, găsim absolut orice lucru care ne interesează. Căutați neapărat după free. Mai am un obiect de pus pe care l-am downloadat și acela este columna aceasta. Static Meshes, vedem la fel că este împărțită în mai multe bucăți. O să dăm click pe primul, shift click pe ultimul, drag and drop și o să vedem că columna asta este efectiv gigantică, mult prea mare. Cu R o să-i dăm scale down. O să o tragem un pic în pământ și totuși este mult prea mare. Dacă vreau să-i dau scale în momentul acesta, o să fie mult prea mică sau mult prea mare. Scale-ul o să-și dea snap. Ca să opresc snapping-ul de pe scale sau să-l fac mai mic, sus avem opțiunile de snapping. 1 pentru locație, 2 pentru rotație și 3 pentru scale. Pe mine mă interesează opțiunea de scale. O să dau click pe ea și jos o să avem snapping-ul de 0.03, adică scale-ul o să-și dea snap în incremente de 0.03. Mă interesează asta ca să-l fac mai mic treptat. Acum dacă îi dau scale o să vedem că funcționează cum trebuie. O să o ridic deasupra pământului un pic și o să-i dau scale și mai jos un pic. Și trebuie să ne uităm cât să avem o dimensiune ok. Acum, în Outliner o să vedem un amalgam de obiecte. Ce pot face eu în momentul ăsta, pentru că coloana este deja selectată, voi da click dreapta, Move to, Create New Folder și numesc folderul coloană. În momentul ăsta toate obiectele legate de coloana noastră au ajuns în acel folder. O să fac același lucru și pentru statuia noastră de înger. Dau click pe primul obiect unde văd că scrie Angel, Shift click pe ultimul obiect unde văd că scrie Angel, de obicei sunt una sub alta și de aia o să funcționeze Shift click, click dreapta, Move to, statuie. Și acum avem un pic de ordine în Outlinerul nostru. Player Star putem să-l ștergem. Aici avem landscape-ul și foliage-ul. Dacă vrem să mai copiem columna asta încă o dată, mergem pe folder, îi dăm drop down, click dreapta și dăm select all descendants. Și în momentul ăsta coloana noastră s-a selectat. Putem să le dăm grup acestor obiecte cât să ne fie mult mai ușor de lucrat cu ele, dând click dreapta și mai jos avem grup. Shortcut-ul este Control G. În momentul ăsta avem un grup actor. Dacă dau click pe un obiect, o să se selecteze automat toate, pentru că este un grup. Dacă dau click pe grup actor, funcționează exact la fel. Eu în momentul ăsta, cu Alt, o să țin pe o săgeată de mișcare de pe o axă și o să trag ca să duplic această coloană. Și o să vedem că s-a duplicat în momentul ăsta. Și avem doi grup actori. Având doar două coloane, e ușor de lucrat cu ele. Partea interesantă este că dacă dăm click pe una dintre ele, o să se selecteze tot grupul. Deci în viewport, acum putem să dăm click pe coloana asta, s-a selectat tot grupul. Cu scale, o să o micșorez un pic pe asta și o să o trag în jos. Și mai avem o columnă între copaci. Dar eu pe aceasta vreau să o înclin un pic, ca să nu pară atât de robotic. Cu rotate o să o rotesc un pic și o să o duc în jos. Nu contează că este sub pământ sau nu. Și ea în momentul ăsta o să fie înclinată. Vedem că interacționează un pic cu crengile, putem să o selectăm și să o mutăm mai așa.
Este un tutorial scurt. Vreau să vă alegeți obiecte de pe Sketchfab, absolut orice obiect vreți voi. Puteți să căutați și elephant, de exemplu, și să vă alegeți un elefant să-l puneți în scenă. O statuetă, un elefant robotic. Cum o să funcționeze pe scena voastră? Puteți să căutați, chiar poate aveți un environment urban sau o stradă sau orice altceva, puteți să căutați și car și puteți să vă puneți o mașină în scenă. Poate aveți un deșert și vreți să vă puneți un buggy, puteți să căutați buggy și puteți să vă alegeți un buggy de pe aici să-l adugați în scenă. Funcționează exact la fel. Luați-l ca .glb, când îi dați download, le trageți într-un folder, click pe primul dacă e pe mai multe părți, shift click pe ultimul și drag and drop în scenă. Putem să-l micșorăm, să-l mutăm, să-l rotim, o să funcționeze exact la fel. Momentan, țineți minte un lucru, nu o să las acest video să vedeți unde pun absolut fiecare piatră, pentru că vreau să vă folosiți imaginația și să vă folosiți ochiul vostru cât să vedeți unde să puneți chestiile și să le puneți voi. Hero Assets înseamnă obiectul principal din scena voastră. Puteți să aveți mai multe, puteți să aveți unul singur. Pentru mine este statueta aceasta de înger. Pe lângă acest obiect erou, eu o să pun mai multe obiecte cât să redau o naturalețe pentru scenă. În video următor o să intrăm un pic în detaliu în ce înseamnă lumină și cum putem să setăm luminile cât să avem o scenă realistă. E un subiect foarte important, o să fie un video destul de lung, dar este musai să-l facem. Recapitulare. Am învățat ce este un Hero Asset, fiind obiectul principal din scenă. Am învățat cum să dăm import la un asset de pe Sketchfab sau din Fab și să le adăugăm în scenă. Vreau să vă faceți ca temă pentru data viitoare environmentul cum vreți voi cu obiecte, să le puneți unde vreți voi cât să arate frumos. Dați-mi un tag pe social media să văd ce ați făcut și cât de bine poate să arate. Nu uitați să lăsați un like, un comment și să dați un subscribe. Ne vedem în partea următoare unde o să vorbim despre lumină. E un tutorial cam scurt ăsta, dar a fost necesar ca să vedem ce înseamnă Hero Asset și cum adăugăm obiecte în scenă. Cum ne putem face obiectele să arate mai bine în scenă. Ca un sfat, puteți să intrați pe Pinterest, puteți să căutați ce vreți voi pe Pinterest. Dacă aveți un environment de deșert, de exemplu, și căutați environment desert, puteți să vedeți poze și puteți să vedeți cum oamenii au făcut obiecte. Avem, de exemplu, scena asta cu pietre. Nu este nimic în ea în afară de câteva pietre. Puteți să căutați asset-uri de pietre pe Sketchfab sau în Fab, le dați download, le adăugați și le organizați în felul ăsta. Cum vreți voi, imaginația vă este limita, nu vă complicați, o regulă de bază, cu cât este mai simplu, cu atât o să aibă mai mult impact. Mai mult nu înseamnă neapărat mai bun. Ne vedem pe data viitoare când o să vorbim de lumină și o să vedem cum putem să luminăm scena noastră și scenele voastre în funcție de cum aveți aranjate obiectele.